Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face previziunile pentru a vedea ce ne spune energia pe parcursul sfârșitului de săptămână. Vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. Întâlnirea noastră de astăzi va fi sub formă de citire generală, pentru că am avut foarte puțin timp la dispoziție. Voi pleca câteva zile, un weekend prelungit, cu familia și am zis să vă anunț înainte să nu vă îngrijorați pentru mine. Suntem bine sănătoși, să vedem așadar. Din punctul meu de vedere, această perioadă și această săptămână, cel puțin, dacă mă gândesc bine, din aprilie încoace, a fost ca într-o oală sub presiune și sunt absolut convinsă că voi toți, fiecare în felul propriu, ați resimțit tensiunile din aer. Așa văd și eu tranzitele acestea astrologice în acest moment. Există încărcătură la nivel de mental colectiv, pentru că noi cărăm după noi bagaje care ne opresc din evoluție, din progres, dintr-o viață fericită. Și când spun fericită, fericirea este o stare. Dintr-o viață prin care putem experimenta în echilibru tot soiul de trăiri care să ne aducă bucurie, să ne permită să atingem vibrația iubirii, dar aceea pură, nu aceasta hollywoodiană. Este ca și când pe parcursul acestor zile ies la suprafață niște informații sau voi veți avea capacitatea să penetrați dincolo de lumesc și să vedeți niște lucruri, să înțelegeți niște lucruri. Fie la nivel de câmp energetic, unii vă veți simți copleșiți, alții vă veți simți energizați. Când vine vorba despre câmpul acesta morfic și despre codurile noastre energoinformaționale, în planul subtil se întâmplă lucruri. Și uite, așa facem toți parte din această schimbare, doar că unii au mai mult acces la aceste informații decât alții, dar pentru că își dedică viața căutării. Și aspectele pe care le formează în acest moment planetele au o scăpare, din punctul meu de vedere, pe energie cardinală. Nu avem nicio planetă în acest moment, niciun arhetip, care să tranziteze semnele cardinale, respectiv Berbecul, Racul, Capricornul și Balanța. Ce avem însă în aceste semne cardinale sunt Chiron sau rana eternă și nodurile lunare, calea pe care trebuie să mergi, dar și experiențele tale de o viață care te pot ajuta sau te pot încurca. Astfel că pe parcursul acestor zile, recomandarea energiei, prin percepția mea, ar fi să nu acționați, să vedeți de ce vă simțiți așa, să căutați niște răspunsuri valide și realiste, foarte important, realiste. Poate unii dintre voi veți începe să citiți etichetele de la ambalaje, poate alții dintre voi veți începe o căutare, poate alții dintre voi veți decide să nu vă mai supărați pe anumite lucruri sau pe anumiți oameni. Să știți că 25 are ca vibrație această iubire universală de tot și de toate. Cumva pe fiecare dintre noi ne apasă ceva și este important să înțelegem ce. Se produc aceste tranzite în momentul prezent pe energie mutabilă, foarte proeminent, dar și pe cea fixă. Și atunci putem să ne eliberăm. Și când spun eliberare, această eliberare vine cu acceptare, vine cu înțelepciune, vine cu ieșirea din zona de confort, pentru că înțelegi, ai capacitatea să înțelegi niște lucruri. Hai să vedem despre ce ar putea fi vorba. Revin de marți cu citirile, în principiu. Mi-ar plăcea să fiu alături de voi în fiecare zi, atât că avem nevoie și noi de spațiu, ca toată lumea de altfel. Avem 10 de monede, roata destinului, 4 de cupe, 10 de cupe și 5 de spade. Uite, acest weekend pentru tine, pentru voi, pentru noi toți, este despre a-ți lua timp liber, a te deconecta
de la ceea ce se întâmplă în lumea în care trăim, de la ceea ce ți se induce să te conectezi inconștient. Pentru că atenția noastră este direcționată în toate părțile, mai puțin către lucrurile care chiar contează, nu? Tocmai pentru ca noi să nu putem desluși aceste informații delicate care conțin adevărul. În ceea ce privește relațiile, aici există în această perioadă, uite, o eliberare de tensiune. Parcă toată lumea face un compromis astăzi și intră într-o uniune, într-o sferă de liniște, unde nu mai contează ce vreau eu, ce vrei tu, și cumva unde contăm noi toți, la oaltă. Există aici o capacitate de aplanare a unor conflicte sau de înțelegere, dincolo de motivele din spatele tensiunilor pe care voi le-ați putea resimți acum. Dacă ești persoană singură, să știi că undeva există niște gânduri, un dialog intern, care te fac pe tine să respingi cumva ideea de cuplu. Tu ai o șansă să obții și ceea ce îți dorești la nivel emoțional, să ai și o familie așa cum ți-o dorești, atât că este ca și când în viața pe care o ai cu acest nume și acest prenume, se perpetuează constant niște lucruri din trecut, fie transgenerațional, fie din alte vieți, dacă crezi în asta, desigur. Există o fereastră, există o oportunitate prin care poți sparge un tipar care te obstrucționează. 4 de cupe poate veni cu plictiseală, cu apatie sau cu refuz. Inconștient nu crezi că meriți ceva. Inconștient există aici o teamă. Inconștient există o durere. O durere care exprimă avuția de cândva, trăirea de cândva. Și atunci se produce acest dezechilibru la nivel mental, care sigur că vorbește despre experiențele de viață ale fiecăruia dintre noi. Dar ai o șansă și șansa aceasta se materializează în viața ta atunci când tu începi să crezi în iubire și în magie, în potențialul tău. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici sunt drumuri, excursii, care poate vă scot din zona de confort, pe care poate nu vreți să le faceți sau pur și simplu închideți ușa după voi și plecați într-o vacanță. Poate unii dintre voi suferiți că nu puteți pleca într-o vacanță din lipsă de bani, dar să știți că aici există posibilitatea unei celebrări. Chiar și acolo unde sunteți voi, dacă nu sunteți în vacanță în această perioadă, există bucurie, doar că nu o vedeți, pentru că știți cum este aici povestea? Eu am bicicletă, tu ai mașină. Eu îmi doresc mașina ta, tu ai mașină, îți dorești elicopter. Îți dorești elicopterul cuiva, cel care are elicopter dorește să se teleporteze și tot așa. Mulțumirea și liniștea în această perioadă, dacă te deconectezi de la verva socială, să știi că îți va aduce o stare de echilibru și te vei putea bucura, așa cum îți dorești tu. Se creează un potențial aici pentru ca tu să atingi această stare de echilibru. Se învârte roata. Vei ajunge și în vârf de munte, vei ajunge să fii și bine. Trebuie doar să crezi în potențialul tău. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o lipsă de conexiune emoțională și atunci apar presupunerile, apar scenariile proprii pe care sigur că fiecare dintre noi le țese ca o pânză de păianjen. Energia vă recomandă să vă corectați gândurile și să vedeți cum puteți gestiona aceste lucruri, pentru că le puteți gestiona mai ușor decât ați crede. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici cumva vă temeți că persoana care a plecat sau de care v-ați despărțit, pe care ați lăsat-o voi în urmă, nu v-ar mai place sau poate zilele acestea vă întrebați ce se întâmplă acolo, ce face. Iar alții dintre voi aveți o liniște în suflet, aveți o perioadă în care nu mai vreți nimic, nu mai vreți nimic. S-ar putea pentru unii dintre voi să se întoarcă din trecutul vostru, din povestea voastră de viață cineva, dar o persoană care ori a mințit mult, ori care nu coincidea cu voi în păreri, în idei și să refuzați. Să refuzați, sunt alegeri. Este un weekend plin de alegeri. La nivel de plan material, așa, weekendul vă spune să nu cheltuiți mai mult decât
v-ați putea permite, dar în egală măsură să nici nu vă abțineți când vine vorba despre lucruri de calitate care vă susțin corpul la nivel energetic sau sănătatea. În zona planului acesta medical, să spunem, din punctul de vedere al corpului fizic, s-ar putea să vă gândiți că vreți să investiți ceva bani într-un tratament, dar în care nu aveți încredere sau nu credeți că ar da rezultate. Sau poate alții dintre voi vă întrebați de ce ați ajuns să luați anumite calmante, anumite pastile. Aici există posibilitatea de înțelegere a cauzei, pentru că noi rulăm niște legi biologice, niște programe pe care ni le activăm singuri. Și aici vă dau un exemplu. Dacă te cerți cu cineva și ești în casa respectivului om, s-ar putea să somatizezi în corpul fizic o infecție urinară. De ce? Pentru că știm bine cu toții cum își marchează animalele teritoriul. Fix așa este și cu boala și puteți căuta informații pentru că există o grămadă disponibile pentru cum putem cel puțin să calmăm lucrurile la nivel de corp fizic. Ce mai văd aici? Văd ceva provocări cu dantura și văd o teamă, o frică de ceva anume. Există o frică de ceva anume, care să știți că este mai mult în mintea voastră, este personală. Asul de cupe, șansă la vindecare, șansă să vă reveniți din punct de vedere financiar, vă intră niște bani. Poate ați avut niște zile mai grele, dar cumva vă intră niște bani. Să știți că eu, făcând un bagajul, am găsit în geanta pe care o folosesc la plajă de obicei niște bani pe care i-am uitat acolo anul trecut. La modul acesta. Nu trebuie să fie neapărat lozul câștigător de la loterie, ci sunt bani. Sunt bani de care vă puteți folosi pentru nevoile voastre imediate. Poate fi vorba despre înțelegere în familie, în cuplu. Poate fi vorba despre o șansă pentru unii dintre voi dacă v-ați despărțit. Atât că aici există o tentă de compromis pe care nu-l mai vreți. S-ar putea să vă puteți împăca, dar voi cumva conștient să știți că totuși acea relație parcă nu ar mai merge pentru că trebuie să lăsați prea mult voi de la voi. Avem cavalerul de spade. Este această energie mutabilă pe care o avem acum în desfășurare, care înseamnă că ne gândim foarte mult la niște lucruri, dar fără să avem capacitatea de a trage și o concluzie. Există posibilitatea să vă calmați mintea, fie o discuție, fie niște gânduri, niște planuri, poate credeți că nu vă ies, dar să știți că soluții au, rezultate există, potențial să manifestați ceea ce vă doriți există, trebuie doar să credeți că puteți. Luna, și există aceste frici sau este nevoie să eliberați ceva. Poate fi vorba despre o discuție cu o energie feminină, poate fi o apăsare sufletească din pricina unei energii feminine care îi purtați de grijă, sau poate fi vorba despre ceva necunoscut care vă declanșează această stare de anxietate. Atenție la gânduri, pentru că ele se duc undeva și de acolo se întorc. Și se întorc mai mari, mai complicate. Îndrăgostiții. Este vorba despre o alegere, este vorba despre locul de muncă, este vorba despre parteneriate aici, dar energia vă spune clar că există soluții la tot pasul și că se poate discuta, dar față în față, privind ochii omului. Știți cum se spune? Ochii, Cico, ochii nu mint. Cam așa, cam despre asta este vorba. Voi vă puteți convinge, degeaba ne imaginăm noi situațiile cum ar fi, pentru că ni le imaginăm noi, nu avem certitudinea că așa și sunt. Și iată că această perioadă foarte stresantă care se întâmplă în câmpul acesta de energie și în mentalul colectiv, parcă ne împinge să tragem concluziile corecte, să fim mai raționali puțin. Este și o bucurie aici. Pot fi promoții, tombolă, pot fi achiziții de diverse lucruri pe care vi le doriți.
Poate fi așa o încântare, o idee, dar să știți că din ce am văzut pe harta momentului, există tensiune între ceea ce credeam că este ideal și o ușoară dezamăgire. Adică sunt un pic dezamăgit sau dezamăgită pentru că eu mi-am imaginat ceva și când colo situația a fost complet în direcția opusă. Uite din nou luna. Necunoscutul. Dacă nu sunteți convinși de ceva, nu acționați acum. Nodul nord în Berbec împinge către acțiune, dar cunoscându-te foarte bine. Ați ști sufletul pe din afară prin a înțelege că tu poți să faci acest mecanism de autocunoaștere. Doar că trebuie să fii convins când acționezi, dacă sunt gândurile tale, dacă sunt trăirile tale sau nu sunt cumva impuse, preluate, pentru că noi preluăm gândurile unul de la celălalt. 5 de monede, mi-este teamă. Sunt niște frici aici. Și asul de cupe, mi-este teamă să încep, mi-este teamă să iubesc sau mi-este teamă că nu sunt iubit. Să știți că energia vă arată fix contrariul. Există iubire, există certitudine sau există potențialul de a o lua de la început. Poate fi vorba despre energia aceasta mutabilă, ca și semne, să știți, este predominant aici sub arhetipul gemenilor. Iar acolo avem în acest moment arhetipul lui Jupiter și pe Marte. Cumva acționați, dar în online. Acolo prinde mai nou toată lumea curajul să-și facă de cap. Nu este clar. Când comunicăm prin mesaje, noi înțelegem sau percepem ceva, dar poate nu este adevărul. S-ar putea, uite, să clarificați niște mici neînțelegeri care s-au produs pentru că nu ați vorbit față în față unii dintre voi. Cineva aici să știți că are o suferință, a avut o pierdere. Fie voi simțiți asta, fie o persoană care vă iubește simte chestia asta. Și cu toate astea s-ar putea să nu poată să se apropie de voi din această teamă de a nu compromite. Cumva aceste două cărți 5-5 îndrumă către căutare, către schimbare. Fie au existat dependențe, fie au existat adicții, fie au existat aici certuri, teama de a nu o lua de la început sub aceeași formă, de a nu repeta continuu ceva, dar sentimente sunt. Răscrucea de drumul și aceste alegeri și numărul 13. Să știți că situația se poate schimba în viața voastră acum, indiferent la ce v-ați gândit voi astăzi când ați accesat clipul, doar că trebuie să luați voi o hotărâre. Și în funcție de hotărârea pe care o luați, puteți ajunge în oricare dintre aceste vibrații. Fie să vă convingeți că aveți voi dreptate și, uite, viața este un calvar, fie să vă surprindă energia și să vedeți că, de fapt, viața poate fi și o bucurie. Tribul și familia. Poate fi vorba despre neînțelegeri cu frați, cu surori, cu familie, cu neam. Poate fi vorba aici despre cineva care s-a băgat între voi sau poate fi vorba despre o apăsare pe care o aveți, dar care vă implică întreaga familie, inclusiv copiii. Poate fi vorba despre o casă, un adăpost sau poate fi vorba despre o lipsă, despre neajunsuri. Ideea este că 8 vine cu putere și cu prosperitate, atât că există și karmă în spate. Și dacă treceți printr-o perioadă mai puțin favorabilă din punct de vedere financiar, să știți că sărăcia este un program social pe care oamenii îl resimt pentru că sunt ținuți aici, tocmai pentru a nu reuși să înțeleagă cât de puternici și de minunați sunt. Și acum, mă veți întreba, poate sau poate nu, cum de unii reușesc? Păi oamenii respectivi sunt programați de mici că pot și știți și vorba, banii la bani și insectele la insecte. Cam așa stă treaba. Dacă voi vă schimbați perspectiva despre bani și înțelegeți că oricine poate să aibă, este fantastic. Ideea este că bogat nu este cel care are bani, încasează bani, bogat este cel care știe să îi țină și să îi administreze. Ori aici văd eu o provocare.
învârtim în cerc. Și uite numărul 25. Se pot regla niște situații astăzi sau pur și simplu se deschide o perioadă prin care voi puteți schimba ceva foarte bun în viața voastră și sunt șanse la tot pasul, pentru că, așa cum am spus, văd în tensiunea de acum un mare potențial de pas înainte. Procesul acesta de vindecare ajută. Cei care sunteți singuri, vedeți că este cumva o convingere la bază și cred că am mai spus. Cei care sunteți în cupluri deja, există schimbare și există potențial de bine aici, fie împreună, fie separat. Voi alegeți. Cei care sunteți în perioada de separare, pentru moment energia spune că separarea continuă să rămână separare, atât că, să știți, aici există sentimente. Chiar dacă cineva a plecat, uite că unul dintre voi regretă. Iar celălalt pur și simplu a trebuit să o facă. Din propria sa dorință sau prin propria sa concluzie, prin propria sa trăire. Acesta este statusul curent. Să vedem ce spun și talismanele. Te iubesc, sentimente. Dacă nu este ceva așa foarte wow în viața voastră, acest te iubesc vorbește despre înțelegere, respect, stimă, despre a nu ne deranja reciproc, despre înțelepciune. Uite, ești minunat. Dar aici există furie. Furie. Când vine vorba despre iubire și despre dragoste, este furie. Există o furie aici, există niște amintiri, există niște reminiscențe. Ori aveți istorie, sunteți împreună de mult, ori dacă sunteți singuri, există termeni de comparație aici sau sunt răni mai vechi care vă sabotează și nu vă dați seama, ori sunteți furioși pe cei care au plecat, de care v-ați despărțit și atunci nu se poate întoarce energia sub o altă formă de împăcare, de bine, de împlinire acolo, cât timp există această trăire. Pe de altă parte, există tristețe. Să știți că cineva aici este trist și este cumva o predispoziție către schimbare. De asemenea, fiți atenți la răceli. Nu știu ce se întâmplă, toată lumea este răcită. Să te bucuri de lucrurile mici și mărunte și să nu te dai bătut, să-ți păstrezi încrederea, credința că se poate. Este doar o perioadă un pic tensionată și sunt de acord cu aceste lucruri. Uite, vei putea să te urnești din loc, să faci o schimbare indiscutabil până și la nivel financiar. Pașaportul către prosperitate, către o stare de bine, așa cum am spus, se învârte roata. O bucurie, o întâlnire, o ieșire în oraș, un moment de sărbătoare sau un motiv de sărbătoare, cu siguranță apare. Poate fi ceva relaxant ce faci astăzi și te bine dispune. Aici există o falsă impresie. Oricineva ad literam este cumva în postura în care știe că ți-a greșit și vrea să repare lucrurile și regretă, ori nu vrea să accepte și tu aștepți niște scuze de la cineva anume, tot răul spre bine. Asta este pentru acest weekend. Din nou numărul 25, care este și aici, și aici, și aici. Despre weekend, lucrurile se vor mai liniști. Va fi energia mai liniștită puțin. Și uite, abia de săptămâna viitoare să spunem că vei simți încet, încet așa, cum lucrurile încep să se transforme. Uite și stomatologia. Atenție la... și doar am spus, sau cred că am spus, stomatologia și coroană, cu dantura, să faceți lucrări sau ar trebui să aveți grijă la dantură. Pe de altă parte este împărăteasa, o lipsă de calciu,
o lipsă de calciu. În general, femeile în sarcină au provocări cu dantura. Avem inițiala L, H și G, inițialele, și numărul 8. Și avem aici 8, tribul, familia sau colectivul de la locul de muncă, sau parcă nu simți că aparții acestui loc, acestei lumi. Mereu aud aceste lucruri. Cumva să știi că anul ăsta, nu doar pentru tine, ci pentru mine și noi toți, este pentru concluzii, pentru că la anul se închid lucrurile, nouă închide situații, nouă este un final de ciclu și ar trebui să fim înțelepți, ar trebui să fim bine sau să începem să realizăm una alta despre viața noastră la nivel individual sau ca și colectiv. Sunt și bani aici pe care îi poți avea, de care poți beneficia. Iar aici avem niște electrocasnice sau niște conversații care s-ar putea să te stârnească puțin în această perioadă. Poate fi și o vizită pe care nu vrei să o faci sau nu vrei să o primești. Poate fi o situație tensionată în familie, nu ceva anume, nu vreun conflict anume, ci pur și simplu o dinamică care se tot repetă, care te poate scoate din minți. Golul acesta din tine se umple prin înțelegere, prin acceptare. Este un weekend pentru acceptări și este o perioadă de tranziție. Treci așa printr-un hol. Ai puțină răbdare pentru că imediat vei ști unde să te așezi, pe ce scaun. Mai poate fi și un gol ca și când ai marcat ceva, ai reușit ceva și sunt foarte mulți susținători în jurul tău. Și asta se poate întâmpla. Iar pentru alții dintre voi se sparge așa o bulă din asta în care, nu știu, cumva ați stat așteptând sau pur și simplu vă hotărâți să faceți ceva bun pentru voi acum. Eu vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, să vă bucurați de viață, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine săptămâna viitoare. Pa, pa!